Doar ajunsem la hotel Academia. Vizim de la biserică. Și venim să bem un archioți. Uitați-mă și uitați. Aia este ție o casă? Ce este asta? Este Academia? Este hotelul? Ce este? Hotelul. La care? La Moscopole, acolo. A, așa, acolo asta Dumnezeu, nu e? Sora este un hotel Foadrat de Armânioți. Și ea este de vreo 2 ani, este de mult. Uite, schipetare de Moscopole. Pădure. Ia fă un cadă.